Discul ceresc de la Nebra, unul dintre cele mai faimoase artefacte ale Germaniei, ar putea să nu fie ceea ce pare, sugerează un nou studiu. Discul de bronz, de circa 32 de centimetri diametru, cu o patină verde-albastră și cu incrustații de aur, ar fi fost dezgropat în 1999 în apropiere de orașul Nebra, în landul german Saxonia-Anhalt. La acea vreme a fost considerat unul dintre cele mai spectaculoase artefacte descoperite vreodată. Experții au dezbătut îndelung originea și semnificațiile discului. Unii au declarat chiar că este un fals, creat foarte recent, deși teste științifice sugerează că este un artefact autentic care ar putea data din urmă cu 3800 de ani. Dacă datarea artefactului este corectă, discul ceresc de la Nebra este cea mai veche reprezentare a cerului descoperită până acum în toată lumea. Totuși, un studiu recent pune sub semnul întrebării originile și semnificațiile discului ceresc de la Nebra. Un grup de arheologi germani argumentează că artefactul nu ar fi putut să fie dezgropat în apropiere de Nebra și că, cel mai probabil, discul nu datează deloc din epoca bronzului. Mai mult, o nouă analiză a iconografiei sale sugerează că artefactul datează din epoca celtică de fier, în urmă cu 2800 și 2050 de ani. Ar fi fost făcut de către oamenii din nordul Germaniei care erau puternic influențați de civilizația celtică din sud. Orice interpretări noi ale discului ceresc de la Nebra ar trebui să ia în considerare incertitudinile originilor sale, atrag atenția arheologii nemți.